Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hai că le lăsăm aici și mergem pe jos, că o blocat drumul văd. Mort, dar nu până lângă el am trecut. Bine, promit. Poate el ieși din reflex, îl aruncă așa în dreapta. Probabil că tot acolo ajungi. E 24. Da. Da. M-am gândit. Prima în stânga. Să-ți iei pelerină. Orice caz, faci să cobori de acolo de sus cu ceva belaz, nu-i fain. Te ajut cu ceva? Nu ți-ai rucsacul pe tine? Întoarce cu spatele să-ți trag eu pe rucsac. Da, totdeauna așa.
mi scuze să ai pe firma benzină. Ia, sigur. Degeaba. Sunt acolo, de la virajul ăla, nu știu cum e încet.